seara. Mulțumesc, Cosmin. Și noroc pe mine să vin după o serie de professionals. Așa. Deci eu sunt Jennifer Marinescu și în 2012 am fondat brandul Personal Limit. Dar noi producem și comercializăm bijuterii personalizate din argint. Este cu atât mai greu pentru că noi, deși producem, da, trebuie să căutăm materiale tehnici și așa mai departe, să ne iasă lucrurile cât mai bine. Luni seară i-am trimis un e-mail lui Cosmin și l-am întrebat cât ar fi de grav dacă nu am ajunge astăzi aici. Pentru noi, luna februarie, ca și luna decembrie, este o lună de vârf. Sunt comenzi foarte multe, mă rog, noi suntem așa o mână de oameni inimoși și trebuie să ne îndeplinim promisiunile față de clienți, avem și clienți corporate și aveam în lucru câteva mii de bijuterii care aveau deadline joi, adică mâine. Și chiar, nu știu, eu mereu le spun fetelor, stați liniștite, vă spun eu când să intrați în panică. Luni le-am spus că e panică. Da, ele, ce să zic, au muncit foarte mult și au luat de lucru acasă, fără să le spun eu. Au rămas peste program, au muncit în weekend. Dar și astăzi, până la ora 1, încă împachetam la bijuterii și coletele erau pregătite să fie expediate. Mi-am luat și eu și Viorica Dăncilă, dar mi-am luat și eu o foiță, dacă am căști. Da, din exterior, antreprenoriatul poate părea sexy, să zic că eu, ca antreprenor, vin îmbrăcată frumos, cu topul și mi-arunc poșeta pe un birou și mă duc la mine și dau ordine și gestionez afacerea. Ei bine, realitatea nu este aceasta. Eu sunt cu fetele, acolo, pun mâna pe absolut orice, dar știu tot ce se întâmplă pentru că nu am găsit altă cale. Am încercat și altfel și nu a funcționat. Deci trebuie să... Poate așa sunt eu. Trebuie să controlez fiecare etapă și am senzația așa că lucrurile nu merg cum ar trebui dacă nu sunt eu acolo. Am și un birou care a devenit între timp spațiu de depozitare, da, pentru că trebuia să-i găsim o utilitate. Așa. În 2012, acum 8 ani, eram angajată ca designer de interior și era un job care chiar îmi plăcea foarte mult. Dar căutam ceva al meu. Toate proiectele de design interior mi se păreau așa foarte mari, cumva, mă depășeau. Mie îmi place să fac lucruri micuțe și migăloase. Da? Și am vândut mașina familiei, un Golf 4. Da, și pe banii obținuți pe mașină a venit o cutiuță din America cu un ciocan, cu coansoane și câteva materiale din argint. Practic, acela a fost începutul personalului meu. Lucram singură, evident, pe blat din bucătărie. Da, mi-am făcut primul magazin pe Breslau. Este o platformă pentru produse și magazine handmade. Da? O pagină de Facebook și la nivelul anului 2012, vreau să zic că am început să vând din prima zi, practic, fără să investesc niciun ban. N-aveam cunoștințe de business, n-aveam cunoștință de marketing, nu știam cum se pronunță SEO, ce înseamnă SEO sau KPI sau alți termeni. Dar pur și simplu am pus eu produsele, mi se păreau foarte ok și eram mândră de ceea ce am făcut. Le-am pus pe site și am început să vând. Comenzile chiar veneau organic de la sine și bine, pentru nivelul meu fiind singură, era suficient.
dar bineînțeles că nu se putea numi o afacere la, la vremea respectivă. Între timp am început să studiez un pic despre afaceri, să aflu termeni noi și mi-am dat seama cât de puține știu de fapt. Până în momentul respectiv chiar mă credeam așa o mare business woman, da? Și am căzut cumva de pe un piedestal, mi-am dat seama că am foarte mult de învățat și am foarte mult de muncit. Am început să angajez, da, mi-am închiriat un spațiu, mi-am făcut la vremea respectivă, cred că 2014, un site pe Showmania, care, mă rog, era cum era, dar eu credeam la vremea respectivă că este ok și îmi facilita vânzarea, dar cert este că în continuare foarte multă muncă. Lucrurile nu erau, eu începusem să văd cum sunt alte afaceri și ce cifre ating și așa, îmi dădeam seama că muncind eu și când totul depindea doar de timpul meu, nu aveam cum să cresc. Și trebuia să fac o schimbare. Așadar am investit într-o mașinărie de gravură laser. Până acum le gravam prin consonare, da? Manual, literă cu literă și doar eu puteam să fac treaba asta. Am investit în, vă spuneam, în aparatul de gravură, ne-am mutat într-un sediu mai mare, am început să angajăm mai mulți colegi, da, și lucrurile au început să se miște, aveam nevoie de un site nou și frumos. Voiam ce era mai bun pentru personalii, da, și după mai multe discuții am ajuns la Cosmin, la Toma. Și dacă m-aș întoarce în timp, știind tot ceea ce știu acum, i-aș mai alege încă o dată. Cu siguranță. Sunt o echipă foarte inimoasă, deci la vremea respectivă când pregăteam site-ul, știu că a fost nevoie de foarte multe customizări pentru site-ul nostru, fi produse personalizate, ca, mă rog, pentru client experiența să fie cât mai facilă și să poată introduce toate datele. Și am vorbit cu Ioana mai mult decât am vorbit cu soțul meu la telefon în acele luni. Dar cert este că acum avem un site foarte frumos și este user-friendly, să zic, adică au scăzut foarte mult comenzile date prin telefon sau pe Facebook. Înainte nu făceam față cu mesajele pe Facebook și așa. Sunt foarte puține acum, pentru că este facil de făcut o comandă pe site. Dar GoMag au devenit aproape parte din echipa noastră, dacă sunt departe, dar ne auzim destul de des. Da, și chiar recomand din suflet, nici nu m-am uitat și nu mă interesează ce alte platforme sau ce alte posibilități sunt. Da, pentru că pentru o sumă modică primești cam tot ce ai avea nevoie. Așa. Spunem că am schimbat tot. Am angajat colegi, am făcut proceduri, am făcut sistematizări. Și, în schimb, singurele lucruri pe care le păstrăm de la bun început sunt denumirea brandului și valorile brandului. Noi ținem foarte mult la calitatea produselor și la respectul față de client. Și cred că este asul nostru din mânecă. De am rezistat de 8 ani de zile și practic în fiecare an creștem. Da? Acestea două, de la acestea două nu facem rabat. Chiar dacă apar produse aparent similare, da, și nu este atât de evidentă diferența de calitate sau de servicii, suntem convinși că în timp vom culege roadele. Sunt unii care și-au propus, știu eu, să trimită oameni în spațiu sau vorbea mai devreme Mircea, da, cu inteligența artificială. Noi vrem doar să ajutăm oamenii să ofere cadouri frumoase, cu semnificație,
Și vrem să facem din asta o artă. Eu sunt perfecționistă și mă tratez, recunosc, dar chiar vreau să ajungem un brand relevant sau cel mai bun brand pe nișa noastră, dacă nu suntem deja noi. Oricum am fost primii, am uitat să vă zic, care au adus conceptul de bijuterii personalizate în România, acum 8 ani. Nu existau. Da? Deci noi am adus, cred că noi le-am făcut populare, dar între timp a apărut concurența. Este ok și chiar pot să zic că concurența ne determină să fim mai buni și să muncim mai mult, da? Să fim acolo cap la cap sau să fim peste, întotdeauna noi ne dorim să fim peste. Da? Dar, mă rog, cum spuneau și colegii mei mai devreme, nu e bine să te bați în prețuri sau noi ținem de prețul nostru pentru că știm ce oferim și practic fiecare firmă are atuburile ei. Așa, voiam să vă zic din experiență proprie dacă astăzi totul este mult mai ușor decât atunci când am pornit eu. În 2012 nu găseai informații, deci mi-am luat informațiile de pe site-uri din America, forumuri, cum erau atunci, acum găsiți orice informație, orice este la un click distanță. Dar trebuie să fiți suficient de informați încât să puteți să le selectați. Da? Și să vă alegeți colaboratorii. Acum găsiți specialiști în marketing, nu trebuie să le știm noi antreprenorii pe toate, nici n-am avea cum. Dar trebuie să știți să vă selectați, știu eu, în contabilitate, financiar, marketing și orice. Da, și chiar cred că în ziua de astăzi este mai ușor, dacă aș fi pornit în 2020, mi-ar fi fost mai simplu. Da, așa am ajuns la echipă. Am fost la un seminar, acum puțin ani. Da, și mi-au rămas în cap niște cuvinte, echipa ta, oglinda ta. Și chiar cred asta. Sunt foarte atentă când selectez oamenii, dar odată ce îi am lângă mine și acum o parte din echipă este alături de mine, știu că putem împreună depăși orice obstacol. Fetele sunt foarte, foarte muncitoare și foarte motivate și eu, în același timp, am o responsabilitate foarte mare. Pentru că nu le pot cere lor să respecte niște valori sau o conduită pe care eu nu o respect. Deci chiar antreprenoriat, cred că m-a ajutat să devin un om mai bun. Mi-a cizelat răbdarea, să zic, am exersat răbdarea și, mă rog, pe zi ce trece, știu că sunt mai aproape de omul acela care vreau să devin. Recent am urmărit traseul lui Tibiu Șeriu, da, la Yukon Arctic Ultra. Și pentru mine Tiberiu este un exemplu de motivație și de perseverență. Sunt convinsă că și pentru voi. Și deși poate părea exagerat, cumva parcursul unui antreprenor, eu cred că seamănă cu parcursul lui. Pentru că pleci la drum cu un vis, cu o motivație și cu tool-urile pe care le ai la îndemână, la momentul respectiv. Dar pe drum întâlnești vreme potrivnică, întâlnești obstacole, te rătăcești, te mai atacă un ren. Întotdeauna pe lângă tine este un elvețian mai tânăr și cu un termos mai bun, da, dar tu trebuie să ții de sania ta și să mergi mai departe. Acum, știu că nu sunt în măsură să vă dau sfaturi, cu siguranță, dar dacă cineva are nevoie, aș zice în primul rând că ar trebui să învățați în continuu, să rămâneți curioși în continuu, să nu vă fie teamă să ieșiți din zona de confort.
că doar atunci apare progresul, da? Și când nu mai poți, să știți că mai poți un pic. Eu vă mulțumesc tare mult, am avut mari emoții. Mulțumesc, Maia. Vă mulțumesc.